Vă salut, unchi Gică. Start tăiere pomi fructiferi pentru sezonul 2025-2026. Aici avem un măr încă în faza de formare, soiul Red Love, forma de coroană, după cum vedeți, palmetă. Deci trebuie câteva tăieri făcute. Spre exemplu, aici asta o voi elimina pentru că, așa cum vedeți, creștea în centru, se ducea peste axul principal. Aici îi dăm un transfer. Aici îi dăm o creștere spre exterior. Deci cam astea sunt primele tăieri. Și aici eliminăm una și lăsăm axul liber. Deci câteva tăieri, am rezolvat acest pom. Anualele astea au muguri de rod pentru la anul, că se și vede în vârfurile tăiați. Și aici la fel să-i dăm o creștere spre exterior și cam asta e. Mărul Red Love, formă de coroană palmetă. Și cam așa arată la final. O zi frumoasă!